Se vorbește în cancerul de sân despre o perioadă de fasting de seara până dimineața. De exemplu, dacă o femeie care a avut un cancer de sân are o perioadă de fasting de seara de la ora 6 până a doua zi la ora 7, adică de 13 ore, nu mai mănâncă, doar bea un ceai, poate se hidratează, dar nu mănâncă, atunci supraviețuirea acestor paciente este mai mare. Pentru că atunci organismul are timpul să refacă anumite lucruri, care orice metabolism înseamnă că se consumă anumite lucruri din partea organismului și e foarte important și acest lucru. Și bineînțeles, o dietă echilibrată. Noi uităm că bunicii noștri mâncau carne doar duminica sau sâmbăta, se mănâncă foarte multe proteine. Nu sunt adepta celor care spun că proteinele sunt cele mai rele, dar trebuie o dietă în care să conțină cel mai mult fructe, legume și proteine animale mai puțin și cel mai mult pește, carne albă.